Sunteți pregătiți? Da? Bun. Așadar, grupul Folk Eco din Brlad și scriitor Dorina Stoica. Da? Este, da? Haideți aici, lângă mine. Bună ziua! Suntem grupul Eco din Brlad, format din Luca, Elena, Petru, Nicolae, Justin, Antonie, Adrian, David și subsemnata Dani. Suntem onorați de invitația pe care ne-ați adresat-o de a susține un mini-concert astăzi, aici la dumneavoastră acasă, în cadrul primei ediții a Festivalului Național Arta. Mulțumim de asemenea Consiliului Județean, Primăriei Municipiului, Asociației pentru Civilizație Ortodoxă și Centrului Cultural și Educațional Alexandru Marghiloman. Vom prezenta un spectacol de poezie și muzică alături de doamna Dorina Stoica, poet, prozator și publicist remarcabil din Brlad. Pentru început, doamna, poeta, va prezenta din poeziile sale. Prezentare autoironică. Eu sunt Dorina Stoica, poeta contestată prin stații de autobuze, prin gări, prin săli, prin parcuri, de toți răutăcioșii, invidioșii, bârfitorii, arătată cu degetul, marginalizată, pentru că iubește adevărul și îl strigă cu nerușinare în gura mare. Eu sunt Dorina, poeta nebună ce scrie versuri de iubire pentru Dumnezeu, pe gardurile bisericilor, pe șervețele, pe praful geamurilor în verile secetoase, ori iarna pe zăpadă. Poeta cea mai mică, din orașul ei, din țara sa, din lume, din univers. Atât de mică, încât mulți ochi nici măcar nu pot să mă vadă. Într-o zi voi muri, cunoscuții vor spune. Ce-o fi avut oare cu femeia aceasta? N-a fost decât un măr din grădina Edenului. Nu a scris nimic. Tremurândă, ca o flamură, poezia a scris-o pe ea. Grupul Eco din Brlad. Vă rog să-l ascultați. Vom continua cu melodia Daci Liber de la Focul Viu, pentru că noi venim din Moldova, un ținut care a aparținut întotdeauna dacilor liberi. Thank you.
De dragoste, de a domnului Cristian Buică, ochii ei.
zilele trecute, mi-am uitat inima pe o bancă dintr-un parc dintr-o țară îndepărtată, vizitată pentru prima oară în această vară. Semăna cu pață dezgribulită, a iarbă cosită și a sulfină mirosea. Dacă a găsit-o cineva, să mi-o trimită prin curier rapid. Ușile de la casă le lasă adeseori larg deschise, să intre diminețile de vară cu flori albine, cu miros de iarbă grasă, proaspăt cosită, acoperită de roa de la ultima ploaie. Palmele le-au împreunat, fruntea mi-a sărutat pământul, închinăciune. Într-o lume obtuză, merg contra apei cu o carte de rugăciune și alta de poezie în bagaj. Acum, o melodie cu origini folclorice, într-o interpretare proprie, Colon Vale la Izvor.